Acest videoclip prezintă scene simulate. Vitezele nu sunt reale, iar participanții la trafic sunt profesioniști și cascadori plătiți. Totul a fost filmat pe un drum privat în condiții de siguranță. Nu încurajăm comportamentul periculos pe drumurile publice. Siguranța este prioritatea noastră. Bine, v-am regăsit după o masă copioasă. Suntem în centrul Sibiului. Acum am fost la un restaurant să mâncăm. Și am mâncat, frate, nu ne-am încurcat. Am mâncat de toate, dar acum e cam nașpa, că a fost mâncarea foarte bună. Am mâncat până am rupt și cam atârnă burtica. Și nu prea e bine să atârne burtica pe motor. Dar ne obișnuim noi. Mergem un pic mai încet. Vedem. Acum urmează să mergem la un Peco, să alimentăm și să o luăm ușor spre București, că uite, tot era semnul de București în stânga. Și să ajungem cu bine acasă. Mamă, da, atârnă mâncarea. E dacă nu mai poate. Și Andy a mâncat mult. Salut, salut. Bă, dar nu știu, mă, motocicliștii ăia să mor eu, nu salută. Hai că pe Transfăgărășan să zicem că înțeleg că erau concentrați acolo, să nu cadă, să nu astea. Deși eu i-am salutat pe toți, dar cine a vrut a salutat, cine nu. Da, pe aici. De ce nu saluți? De ce nu saluți, bă? De ce nu saluți? Altul care nu salută. Bag GPS-ul și ne oprim la primul Peco, să înțeleg. Exact, mergem până găsim primul Peco. Dar știi ceva? Pune direct București. Hai. Ne bagă în dreapta pe aici, pe unde era și semn. Pe autostradă, ajungem mai repede. Da. Nici măcar nu mă pot apleca. Mi-a zis că merg ca moși așa ridicat. Păi da, și eu sunt mort, deci... Așa că hai să... Hai, să ajungem.